Drumul înspre Wanaka, ultima destinație a aventurii noastre, a fost, ca de obicei în Noua Zeelandă, mărginit de râuri, munți, păduri și ghețari. Am ajuns de pe coasta de vest la Wanaka. La fel ca și Queenstown, este un orășel situat între munți și are un lac drăguț. O să stăm aici ultimele 2 zile din vacanța noastră și plănuim să mergem să vedem faimosul Wanaka Tree într-o zi fără vânt. Se reflectă foarte frumos în lac. Să vedem dacă avem noroc. Vântul bătea necrezut de tare, dar dacă tot eram pe malul lacului, am făcut scurta plimbare până la faimosul copac din Wanaka. E soare, e senin, copac cu fundal. Ce poți să-ți mai dorești? Poate să nu bată vântul cu 50 de km pe oră? La scurt timp după ce l-am vizitat noi, cineva a tăiat copacul ăsta cu drujba, așa că hai să ne bucurăm de timelapse-ul ăsta de când încă era în plină glorie. M-am trezit cu noaptea în cap, acum e 4:30, ca să fac o drumeție de vreo oră jumate, un deal de 400 de metri și să văd apoi răsăritul din vârful dealului, cu munții în fundal și lacurile în fundal. Am ajuns la Diamond Lake, undeva în spate. Sunt convins că nu se vede absolut nimic, așa că o să-l filmăm când coborăm la întoarcere. Așa arată pe lumină. Nu cred că am mai fost vreodată așa vesel că m-am trezit la 4 dimineața. Pe măsură ce urcam, luna apunea și lăsa loc soarelui. Am ajuns în vârf fix înainte de răsărit. Am rămas vreme bună în vârful dealului privind spectacolul naturii la care aveam bilet VIP în primul rând. Astfel, călătoria noastră în Noua Zeelandă i-a sfârșit. Însă nu și întreaga aventură. Urma să revenim în Bali pentru câteva zile. Am vizitat satul tradițional Penlipuran, unde tradiția se îmbină cu grija pentru natură. În apropiere se afla o pădure de bambus care se folosește la construcția mai multor case din sat.
În ultima zi în Bali, l-am rugat pe Boli, ghidul nostru, să ne ducă într-un loc non-idilizat, cu o priveliște autentică. Astfel am ajuns într-un câmp la marginea unei orezării. Aflându-ne la finalul celor peste 80 de zile ale aventurii noastre, tot felul de amintiri ne răscoleau. De la cazările, terasele de orez și natura din Bali, la fauna unică de neuitat din Australia, verdele intens al junglei și turcoazul amețitor al oceanului din Fiji, natura, Hobbiton, cultura și cam orice altceva din Noua Zeelandă. Dar cel mai bine ar fi să mă așez la masă cu Silvia să vorbim pe larg despre întreaga aventură, într-un video următor. Sper că v-a plăcut seria Far From Home, aveți un link în descriere către întregul playlist.